Haideți să începem cu Cristian Dascălu. Ei, nu te panica, știu, ară complet diferit, sunt din viitor, n-avem foarte mult timp, o să înțelegi chestiile astea tu. Vreau să vă explic de ce ne uităm la Cristian Dascălu aici și cine e Cristian Dascălu. Dascălu e o specie de programator care toată personalitatea lui se învârte în jurul faptului că e vamaiot și că a refuzat niște joburi la Facebook și la Google pentru că era prea deștept pentru ele și în videoclipurile următoare încearcă să ne dovedească că el e om și că știe să interacționeze cu alți oameni. În niciun caz el nu este un robot care încearcă să învețe cum funcționează oamenii. Și începem cu videoclipul numărul 1, cu Exhibit number 1. Se intitulează videoclipul Cine a făcut pe clujeni oameni mari. Cine m-a făcut o mare? Ascultam melodia Deli, dacă o știți, care cântă mult mai bine ca mine. Și ascultam melodia Deli și m-a făcut să mă gândesc la viața mea. Pe tine cine te-a făcut om mare, Dascălu? Cine? Zuckerberg? Jeff Bezos? El și-a făcut poze ca Sebastian Dobrincu cu toți aia sau nu? O persoană care a avut impact în viața voastră și v-a dus în punctul în care sunteți acum. De ce prima persoane care s-au dus sunt foarte minori? Gen, literalmente nimic nu e om mare. Te-a bătut vreodată? What? Te-a bătut vreodată? Ok. La tine? Nu? Ok. La tine? Pe tine te-a bătut vreodată? Sora mea mai mare. Sora ta mai mare. Cum o cheamă? Te-a bătut vreodată? Ioana. Ce a făcut Ioana pentru tine? M-a bătut. Nu. M-a încurajat să învăț. Dar tu o băteai pe ea? Da. Și a meritat bătaia? Da. Eu vreau să vă întreb cine v-a făcut pe noastră om mare, o persoană din viața voastră care v-a făcut ceea ce sunteți astăzi. Dumnezeu. Wow, uitați chiar in the world, holy. Doar omul avea pățeavă și te-a bătut Dumnezeu. Profa mea de info. Ce a făcut cu tine? M-a învățat tot ce știe. Da? Ești în informatică? Că știu tot în IT. Te cunosc. Ah, ok, deja. Bun. Știu un ban cu un urs, dar nu știu dacă e brun. Cream că e bancul cu... Ursul din cămară. Bun, deci profa ta de info la tine? Și te-a bătut? La mine, în mare parte, fostul meu direct, tot pe info, suntem colegi toți trei. Da? Tot? Ăla sigur l-a bătut. Sunt toți pe informatică, Care a bun. fost persoana cea mai importantă? Nu știu cum se face ca desk jobs in general, dar informatica cel mai mult. Genul ăla de carieră care seeps into your life so much încât cercul tău de prieteni se învârte numai în jurul jobului sau în jurul carierei pe care o ai. Și poate vrei asta, sure. Dar aș băga mâna în foc că marea majoritate dintre oameni, când realizează că tot ce vorbești cu prietenii tăi, tot ce se învârte în viața ta socială în afara jobului e jobul, e destul de stresant și nu ai cum să scapi de chestia asta. Mama. Mama. Și la mine la fel. Tot mama. Tot ce face pentru mine e extraordinar. Nu-mi vine un lucru în minte acum. Te-a bătut când erai mică? Măi, what's your problem, man? Man, why are you unearthing past trauma oamenilor de pe stradă randomly? Bună ziua, am o întrebare pentru dumneavoastră. Am impresia că vrea să linkuiască asta cu faptul că bătaia face om mare. I really hope not. Cine v-a făcut om mare? Maică mea. La câți ani aveți, domnule? Puțin, 88. Puțin rău să-mi bap. Care e un lucru pe care vi-l amintiți de la mama dumneavoastră care a rămas cu dumneavoastră până în ziua de astăzi? Că a fost cea mai dulce persoană din viața mea. Cea mai grijulie, Scumpu, nu-l întreba, te rog, nu-l întreba dacă l-a bătut măsa. cea mai atentă. Dacă cumva ar putea să se uite la noi acum, ce i-ați transmite? Să mă aștepte că mă grăbesc să mă duc încolo. Dar nu vă grăbiți, că ne place cu dumneavoastră aici. Ce-o fi aceea o fi, n-am ce să zic. Dar acolo mă așteaptă și jumătatea mea, soția. Stop, man, this is emotional terrorism. Stop. Bună ziua, pot să vă pun o întrebare? Da, să pare, nu știu, e șef de catedră. Știu cine v-a făcut pe dumneavoastră om mare, o persoană care a avut un impact în viața dumneavoastră și v-a ajutat să ajungeți în punctul în care sunteți acum. Profesorii de la facultate și de la liceu. O să-mi suc puțin, îmi pare rău. Tweet-ul meu favorit, care mi-a venit în duș, noaptea târziu, literalmente simt că ăsta este lucrul pe care l-am realizat, l-am gândit singur, fără, the only original thought I've ever had. Punct. Atât. În rest nimica. Doar ăsta. De cât timp lucrați în Nu, îmi pare rău. Poate e ageist, dar mi-asum. Dar când văd o persoană de vârsta asta care zice că e programator, îmi imaginez că știe numai pseudocod. Programatul pentru femeia asta este să se face pe tablă cu creta și atât. De mă ocup de baze de date. Adică eu mă... Ce? De mă ocup de baze de date. A vorbit jumătate, pare că e ceva în franceză înainte de baze de date. Nu înțeleg. Poate să-mi traducă cineva ce până mea a zis? Raymond. Roza, Jean-Jacques Cruson, baze de date. Nu știu ce mea a zis. Raymond. Bun, am înțeles. Ok, haideți vă rog să dezlușim ce mea a zis femeia. I'm not skipping over this.
Măi, ce mea. Mă ocup de baze. Măi, nu zice mă ocup. Oamenii, eu nu vă mai mințiți. Măi, oamenilor, măi, potoliți-vă, o să dau mai tare. Măi, nu e mă ocup. Zice un R. Ce un R? Unde e R în mă ocup? Mă crup. Ce mea? Măi, nu începe cu M. Literalmente nu începe cu M. Măi, nu vă mai mințiți. Ok, bine. Trecem peste, nu. Whatever. You're just gaslighting me at this point. Nu are subtitrări? Nu! Revolut! Programator din 1900. Din 1900, toamna. Karl Lagerfeld. Cine este Carla? Karl Lagerfeld. Cine este Carla? Femeia a zis, pe mine m-a făcut om Karl Lagerfeld. Cine este Carla? Pandemia, adevărata pandemie, adevărata pandemie, vă rog eu. Doamne Dumnezeule. Vreau să știu cine te-a făcut om mare. Mame, mi-a oferit educație. Ceva mai specific, așa e foarte general, îmi spui, toată lumea zice asta de educație. Da, sprijinul pe care mi l-a oferit. Nu, am aterat acum, am avut orele de sport. Mereu mi s-a părut atât de wild. Adică, nu, în continuare mi se pare wild că la facultate încă ai ore de sport. Gen, I get why, I get the intent, da, să încurajez oamenii în continuare să aibă o viață activă și whatever. Măi, da, chestiile pe care le faci la orele de sport de la facultate, adică sunt degeaba. Literalmente sunt degeaba. Dar ce s-a întâmplat astăzi? Am dormit puțin, am avut ore de la 8. De la 8 dimineața până acum? Și te-ai dus la orele astea? Da. Ok. Prima zi de facultate. Nu te ducem nu, duceți-vă în că după aia o să fiți confuz, nu înțelegeți cum funcționează facultatea aia. Dar am fost acolo. Am realizat că nu m-am dus în prima zi că eram gen, ce dracu-i ca la liceu, stăm și ne uităm unii la alții. Și după aia, timp de primele câteva luni de facultate, realizam că tot ce nu știam despre cum funcționează facultatea în sine era pentru că s-au zis în prima zi. Curios dacă voi o să primiți și pagă camelici. Eu nu vreau. Nu sunt de acord cu așa ceva. Așa cred că zic toți. Așa e. Această idee că sistemul medical, da, the crippling thing care a făcut sistemul medical să fie la noi cum este în ziua de astăzi a fost șpaga. Acest demon care face statul să ridice mâinile sus și să zică, da, ce era vina noastră? Nu era vina noastră. O persoană din viața voastră care a avut un impact major în dezvoltarea a ceea ce sunteți voi astăzi. Florin Salam. Florin Salam! Nu e el regele României. Da, este. Și cu ce te-a influențat pe tine? Respect. Pentru ce ești recunoscătoare pentru Florin Salam? Când stăteam în America, mă gândeam la el Stătea în America, îl visa pe Florin. și îmi făcea viața mai ca lumea. Sincer. Foarte tare, ce frumos. O conexiune umană cu România. Mamă, colcă e, măi, colcă e sângele în momentul de față în Dascălu. Cum adică, Florin Salam, nu te gândeai la Vama Veche? Cam asta i-a făcut pe clujeni. Un gând de final e să, dacă aveți încă oamenii ăștia în viața voastră, chiar dacă Aveți grijă să nu vă bată, aia e concluzia lui Dascălu la ce întrebări a pus. Nu, mai vreau Dascălu vechi. Vreau de-ăsta uman, gen care Dascălu încearcă să pară uman. Mesajul meu pentru hateri. This is targeted. Asta e pentru noi. Pentru hateri. Ne-a găsit. Cu drag. Mă atât de mult chestia asta că a devenit printre content creators și printre oameni care se expun pe internet în general. Ideea asta de hateri, care, da, există, sure, dar faptul că a ajuns într-un punct în care content creatorii cred că oricine nu e de acord cu ei, oricine are o problemă cu ei ca persoane, pentru că sunt persoane de cum este Cristian Dascălu, sunt hateri, that's it. They're filled with hate, nu știu altceva decât să hate-uiască. Nu pot să vadă părțile bune din mine, sunt hateri. Salutare, video ăsta e cu super dedicație pentru o categorie foarte specială de persoane, și anume haterii. Haterii mei, pentru voi e video ăsta cu cel mai mare drag și Probabil omul meu a citit un comentariu în care cineva i-a zis ceva mai personal și a ieșit din casă să facă videoclipul ăsta. dă-i omului o mască și îți va spune tot ce gândește. Scuză-mă? Așa a apărut haterul, pseudo-justițiarul internetului, A filmat un om random de pe stradă și i-a pus... ce umblă zi de zi printre noi. Niciodată nu știi ce comentariu scrie din a lui lumea ascunsă. E timpul Sugi, fraiere. să-l scoată. Asta parcă era din perioada când mulți se acuza că face compania lui și erau foarte mulți care se luau de el pe atunci. That's not hating, that's literally just pointing out an alleged scam. Dă-mi zi mesajul, știu ce e un hater, știu cine ești tu. De la înjurături, la amenințări, la orice vrei tu, toate. De ce e pe linia de tramvai? Mă, era să-l calce 10-le. Măi, omule. Asta a fost aproape. În după dicționar, haterul e persoana care pur și simplu nu poate să se bucure de succesul altei persoane. Deci aia e problema.
tu crezi că cineva, când are o problemă cu tine, e invidios. Nu-mi doresc nici un sfert din viață, nici o cincime din viața ta. Mi se pare tristă viața ta, cum ți-o trăiești și cum vezi lumea, Dascăle. Nu sunt invidios de niciun fel. Primul lucru care trebuie înțeles aici despre hater și comunități e că sunt puțini, sunt minoritari. Haterii sunt mult mai puțini numerici. Măi, omule, radiografia unei comunități. Haterii sunt puțini. Păi, oamenii care literalmente te urăsc, dar nu fac parte din comunitatea ta. Uite, de exemplu, oamenii de-a mie din chat, plus eu. Nu fac parte din comunitatea, nu interacționez cu comunitatea, doar mă uit la contentul tău. E posibil să fim adunați, dacă e toată lumea care s-a uitat la tine, e posibil să fie mai mult decât oamenii care se uită religios la tine. Par mult mai mulți decât sunt în realitate. Pentru că majoritatea oamenilor doar se uită, nu interacționează, nu dau nici like, nici comentariu. Și pentru fiecare 1000 de oameni care sunt normali, există un hater. Deci zice că comentariile, în schimb, sunt mai mulți hateri și mai puțini. I mean, that's true. Nu știu, îți vine mult mai mult, când ai un sentiment negativ, îți vine mult mai mult să interacționezi direct cu contentul. Decât când ai unul pozitiv, atât adică nu trece de un anumit threshold în care să get out of your way, să lași un comentariu, să lași un like sau whatever, you just te duci altundeva, te duci pe alt videoclip și aia a fost. Când îl vezi pe Dascălu cum se duce la oameni care trebuie să muncească, să nu e crape mațul de foame și îți bați de ei și de faptul că sunt pe frig afară, e mult mai visceral sentimentul. Bine, am înțeles, să-mi explică doar ce sunt haterii. Hai să ne uităm la ăsta când se duce la țară. Astăzi mergem să explorăm împrejurimile Brașovului și să explorăm ce are Brașovul mai șmecher de oferit. De ce nu e ok să spunem locația asta? De ce nu vrem să spunem locația asta? Băi, fiindcă e un loc care s-a conservat până acum și vrem să-i păstrăm autenticitatea. Nu vrem să dăm ocazia oricui să vină aici să asculte manele, să lase gunoaie. Voi ați auzit problema? Ați auzit problema lui cu locul acesta pur de natură? Nu dăm ocazia oricui să vină aici să asculte manele. Mi se pare un concept atât de minunat. Oameni cu bani care descoperă acest concept de natură, de mers la munte, de găsit un loc care să-l numește al tău. Și au această mentalitate de gatekeeping, dar cu toate că locul ăla nu e al lor. Vine el, salvatorul, și they have this need de elitismul ăsta. Nu, ăsta e locul nostru, e să nu vină oricine, să nu facă nu știu ce, Măi, omule, literalmente nu e locul tău. Și dacă e locul tău, du-te îți cumperi o bucată de pământ să nu mă lași pe mine să ascult manele pe ea? Da, se știe că cei care ascultă manele fac mizerie. Se știe că rockerii când se duc în excursie la Rucăr și se duc pe trasee, nu aruncă cu dozele de buceci pe munte. Să trăiți! Nu dați! Ce faceți? Să trăiți! Ce să facem? Stăm pe acasă azi, sâmbătă. Mi s-a părut mereu, nu știu, fetișizarea asta a oamenilor de la țară. Ia uite ce fericit e. Băi, viață fără probleme. E acolo, e cu natura, uite ce fericit e omul ăsta. Prin asta se ajunge la o trivializare a faptului că oamenii ăștia au extrem de multe probleme, nereprezentați în societate și din cauza asta sunt în poziția în care sunt. Bun, și concluzia lui Dascălu, frumoasa țară? Ia zi. Experiența de azi pentru mine redefinește ceea ce înseamnă turismul local în România și știu că mulți oameni, vreau să plec din România, vreau să mă duc să călătoresc prin alte țări, dar cred că înainte de asta trebuie explorat. Și mereu chestia asta de du-te tata aici, că e frumos aici, explorează aici. Da, ok, bine, gen, e frumos și mie îmi place. Dar realist vorbind, da? Te duci gen în regiunile care sunt mai distinctivi din România, vezi câte 2-3 sate și gata, gen s-a terminat acolo. După aia, dacă îți place în continuare, o să te duci, dar nu, că nu e ceva, nu știu, whatever. Da? Deci am văzut un mic insight între cum Dascălu nu are nici cea mai vagă idee cum funcționează lumea și e total detașat de greutățile oamenilor. Avem Exhibit 2. De ce muncesc oamenii pe vremea asta? Dascălu își pune pe frigul de la începutul toamnei și pune întrebarea de ce muncesc oamenii pe vremea asta. Vreau să văd abordarea videoclipului și întrebarea, această dilemă pe care o are Dascălu, pe care nu poate să o înțeleagă. Oricum, titlul minunat. Hai să vedem. Salutare, Cristi, aici suntem în București, în Pipera, în acest Manhattan de București. Uitați ce clădiri. Da, Manhattan de București. Măi, am văzut și pe TikTok acum o săptămână, 2, pe cineva care filma deasupra lacului, dar de pe partea cealaltă a Piperei, filma clădirile și zicea că
skyline mai mișto ca în Manhattan. Și după aia am intrat pe sound-ul de la videoclipul ăla, și era foarte multă lume care făcea asta. Se ducea în Pipera și filma skyline-ul din Pipera și zicea că Manhattan, big city life, nu știu ce, literalmente e un colțișor de București în mea, care are clădiri de birouri. Voi realizați că el s-a dus în Pipera să întrebe oamenii de ce muncesc pe vremea asta? În Pipera se duce omul și stă toată ziua în căldură la birou, n-are nicio treabă. Hei, Neața, am o întrebare pentru tine. Vreau să știu de ce merg oamenii la muncă pe vremea asta. Pentru bani. Eu nu merg la muncă acolo, sunt sportivă de performanță. Oh, deci tu muncești la ce de sport plăcere, handbal fac. Vezi, om care muncește din plăcere și noi... Vezi? O ultimă speranță în capitalism, da? Care au joburi gen sport, din care literalmente se pot îmbogăți from their own labor. Mă rog, not necessarily la noi în țară, că nu prea e pus în prim plan, dar se pot îmbogăți from their own labor without exploiting anyone. Și ghiși ce? Se simt și bine. Vreau să știu de ce merg oamenii la muncă. Măi. Nu vă dăm pe televizor, că nu suntem noi cu televizor. Noi nu uităm la televizor la destea. Noi nu ne uităm la televizor. Pe Facebook vă dau, da. Cum merge munca acum în octombrie, toamna? Merge bine? Foarte bine, da. Ce? Da, merge. Măi, pare că face mișto de femeile astea. Literalmente pare că își bate de condiția în care se află femeile astea, în care nu primesc echipament adecvat de la muncă, că trebuie să se îmbrace ele din banii lor, primesc o vestă reflectorie. Eu încă sunt bulversat de faptul că oamenii ăștia nu au un echipament omologat pentru perioade de astea de vreme, cum îi zice, extremă. Că nu li se oferă gratis mânuși, o geacă ca lumea care să țină ca lumea, pelerine de ploaie. M-a învățat și pe mine că eu nu prea știu. Eu sunt cu Da, femeia efectiv a zis că nu vrea să fie postată. Cristian Dascălu o postează. Spuneți-mi dacă dau bine. Nu, dacă nu ai meseria noastră, mamă. Nu am. N-am, acum ce să fac? Fiecare cu ce e mai bun. Vă mulțumesc frumos și eu vă doresc să aveți o zi foarte productivă aici, o zi. Da, foarte productivă. Mulțumim Cristian Dascălu că le dorește o zi foarte productivă. După ce te-ai pișat pe ele că merge bine munca? Merge bine munca în octombrie? Ia ziceți, merge la sapă când e pământul aproape înghețat? Merge. Și mulțumim pentru ceea ce faceți, că înfrumusețați orașul aici. O zi bună, la revedere. De ce merg oamenii la muncă pe vremea asta? Nu știu. Tu de ce mergi la muncă acum? Păi nu mă duc la muncă. Nu te duci la muncă, vezi? Om care gândește bine, dar ce faci? Te distrezi? Te plimbi pe aici, prin Pipera? Om care gândește bine, nu se duce la muncă. Da, pentru că, Dascălu, să știi că mulți dintre noi avem libertatea de aoleu, e frig afară, astăzi nu mă duc la muncă. Nu mă duc la muncă că e insuportabil de frig afară și fac o oră pe drum. Nu pot să mă duc la muncă. Ce e cu minciuna asta pe care încerc să mi-o vinzi, că există o alegere, că I have free will under capitalism. Dacă vara asta se liniștește, Doamne ajută, se liniștește pandemia și pot să merg liniștit în vamă odată vara asta. Știu că o să facă videoclipuri în vamă cu întrebări la fel de stupide. O să-l urmăresc și o să merg în aceeași perioadă și o să fac tot posibilul să mă ia la interviu. O să mă țin după curul lui. Vreau un debate în vama veche cu Dascălu. M-am pus și cânt manele în mijlocul interviului. De ce muncește lumea pe vremea asta? Că le crapă mațul de foame. Să nu apuce depresia acasă. Da, ca să nu te apuce depresia acasă, de-aia muncești. Măi, o altă minciună care ți-o vinde capitalismul. Ai nevoie, să faci ceva ca să, literalmente, să nu iei razna. Dar munca pe care ești obligat să o faci, că cel mai probabil ai un job la care nu necesarily nu ești acolo din plăcere, ci din nevoie. Cum acel job încearcă să fill in that gap și să zică că este nevoie să vii la muncă ca să nu iei razna. Nu, în 90-80-90% din cazuri, jobul pe care l-ai fills in that thing foarte așa ca un bandaj. În mod normal, acel need de a face ceva ar trebui să poți să-l umpli și cu un hobby. Dar când lucrezi a 9-to-5 job în Pipera, când mai ai timp de aia? Corporatiștii din Pipera nu sunt în punctul ăla. Dacă vreun corporatist din Pipera vă zice că duce o viață bună, că face mulți bani, nu duce deloc o viață bună că face mulți bani, pentru că nu are literalmente timp liber. Sunteți la liceu sau? Da, suntem la liceu. Am înțeles. Și încă n-ați intrat în piața asta foarte. De ce crezi că muncesc oamenii ăștia pe aici, să chinuie așa? Voi vreți să ajungeți așa ca ei sau?
Nu? Acum voi nu vreți să munciți deloc. Cum adică? Ce întrebare e asta? Voi vreți să ajungeți așa ca ei? Cine vrea să ajungă așa ca ei? Ajunge așa ca ei, literalmente că ăsta e pipeline-ul, nu că vrei să ajungi ca ei. Nu e nimeni care vrea, care poate să se uite în ochii mei să nu se mintă singur că vrea să ajungă la un desk job în Pipera. Come on! Dacă de la ora 9 la 5 muncești pentru cineva, când mai ai timp să produci pentru tine? De acord. Uite, bă, ce-mi place generația asta tânără care vine din spate. Băieți și fete, baftă în continuare. Ok, îi place, dar nu zice de ce îi place, le zice doar baftă. Place cum gândesc baftă, nu o să le meargă, dar baftă. Generația tânără vine cu altă mentalitate, cu altă mentalitate. Acum să vedem și ce demonstrează oamenii. Așa că o să fie toți antreprenori, o să-și facă startup-uri. De ce munciți dumneavoastră pe vremea asta? Păi eu muncesc ca să-mi întrețin acasă familia, să-mi plătesc băncile. Aveți și familie numeroasă? Păi am 2 copii, am nepot. 2 copii să vă trăiască. Mulțumesc. Câți ani au? 25 și 20. Măi, de ce încearcă atât de mult să pară uman? Mi pare atât de unnatural. Pare atât de unnatural întrebările pe care le pune. Și câți copii aveți? Vârstele copiilor? Bește finalul unde el de obicei își dă cu părerea. Că vreau să știu concluzia la care a ajuns el după acest videoclip. E o întrebare foarte bună, deci... Aoleu. Nu, simt că omul ăsta o să mă enerveze. Vremea asta, ca să întrețină familia. Tu de ce muncești pe vremea asta? Trebuie să muncești tot timpul. Tot timpul, vezi? A zis-o bine aici, tot timpul. A zis-o bine. Măi, cum omul ăsta s-a condiționat să creadă că este natural. A zis-o bine, este natural. Așa ar trebui. This is how it should work. Să muncești tot timpul. Să fii mereu on the grind set. E de admirat. E de admirat că toată viața ta, da, se învârte în jurul nici măcar al labor-ului tău, da, care nu este exploatat. Că aia ar fi fost chiar o chestie de apreciat. Acolo ar fi fost cu totul altă discuție. Dar de labor-ul tău care ți este furat. Chestia asta este o chestie naturală at this point. O chestie normală pe care e de admirat că o faci. Cu cât the more you grind pentru literalmente ca să-ți fure cineva labor-ul, cu atât mai bine. În ce industrie lucrezi? IT. Da, IT never could have guessed. Omul ăsta este esență de IT. Au venit florile aici și acum bun, s-a întors la doamnele astea să vadă dacă au muncit bine în ultimele 2 ore cât a lipsit el. Uite, pentru oamenii care sunt calculatorul, vedeți ce înseamnă munca adevărată, nu așa că stă... Uitați, bă, IT-știlor, munca adevărată. Vezi seama că el zice în glumă chestia asta. De ce lucrează oamenii? Da. Păi dacă nu lucrezi, frate, ești mort. N-ai bani, n-ai țigări, n-ai ce-ți trebuie. Sincer, n-ai bani și nici țigări. Sincer, da, problema mea cea mai mare în capitalism, că poate e cineva care încă nu e convins de... Vă conving așa, gândiți-vă că în socialism, da, având în vedere că n-ați mai da banii pe drepturi umane, cum ar fi coperișul deasupra capului, gândiți-vă că va rămâne bani de țigări. Asta vă zic, voi luptați, sunt atâția oameni care sunt capitaliști și luptă pentru capitalism, dar nu iau în considerare, ăsta nu e argument bun, da, e un argument foarte bun. Este foarte bun. Gândiți-vă la țigări, gândiți-vă la câți bani va rămâne pentru țigări. Glumesc. Tu ce lucrezi? Eu am o meserie așa un pic mai complicată. Ar trebui să-mi fie frică să întreb? N-ar trebui, că nu... Ce meserie ai? Montator tab. Omul efectiv nu voia să zică ce job are, că era că-l ia ăsta la și dascălul a tras. Ați văzut cum a zis-o pe sub gură în mea? Pentru că munca pe care o face el este o muncă esențială în mea, dar este tratat ca... ce faci? Montează tablă. Deci ai tot timpul de muncă, ai tot timpul bani care să vină. Ai tot timpul, da, faptul că este muncit mereu și care mereu muncă, înseamnă că sunt mereu bani care vin, înseamnă că are bani, da. Că dacă muncești mereu, if you're grinding hard enough, adevărat că meritocrația există. Și dacă muncești destul, egal bani mereu. Dacă se uită lumea la tine, dar la noi nu prea se uită lumea. Oare ce nu se uită lumea la tine, dascălu, că ești literalmente ești insuportabil. Nu poate să te înghită lumea. Nu ești om. Ți-ar plăcea un job la birou sau? Știi ceva? Noi suntem români, cum zicea și Puia, trage pe cât merge și pe urmă... Omul tocmai a citat din Puia, respect. Vă spun o poveste, am fost odată într-un parc și niște băieți la ei erau armați cu pistoale cu astea și dacă nu știam ce să vorbesc cu ei, probabil că acum nu mai eram. Și ce s-a întâmplat? Ce să se întâmple? Păi nu-l vezi aici, în carne și oase, cum adică ce s-a întâmplat? Am amenințat cu pistolul la cap și i-am zis că sunt hacker și că nu știu ce și că una alta și am scăpat din gura lui. Ok, he's just making it up as it goes. I-am zis că sunt hacker. Dar trebuia să-i zică dascălul, hacker, deci tot în IT. Foarte conștiincios și astăzi țineți cont că noi ne-am întâlnit astăzi doar cu oamenii care muncesc, pentru că cei care nu muncesc... Măi, voi ați auzit ce a zis? Noi ne-am întâlnit doar cu oamenii care muncesc, pentru că cei care nu... Măi, omule, jumătate din video a fost cu oameni care nu muncesc. Cam ăsta a fost videoul, de asta lucrează oamenii în principal pentru bani, dar atenție aici... Exista o altă posibilitate? Exista o altă posibilitate decât pentru
bani, pentru ce altceva când literalmente în anul 2022 sub capitalism tot labor-ul pe care îl faci nu beneficiezi de el de niciun fel, tot labor-ul pe care îl faci se duce pe pentru ce altceva să muncești în afară de bani? Bine, gata, cred că putem să terminăm cu dascălul, că gata, destul astăzi cu dascălul. Trecem la ceva mai rău. Ce vreau un serial bun. Am văzut Lupin recent. Lupin. Și cum se pronunță? Că n-am... Mai pronunțat, dacă parcă n-am înțeles. Lupusi.